Salutare lumea și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Dacă vă place această serie, să nu uitați să apăsați un like și să vă abonați. Uitați ce face acolo. Veni după tine. Ah, shut the fuck. Hai mă, du-te la asta. Taci. Frate, du-te mă și omor pe aia. Ce mă, stai degeaba? Dați-mi. Bine, mi-e place să trag cu chestia asta. What the fuck? Stai Briceș! Briceș, nu pleca! Oh my god, ce stai pa? Și dacă nimerim pe aia. Te stați mai sus ca să puteți să nimeriți toți. 20 și a fost praf. Stăm și lui găinușa aia. Ar fi păcat să mor. Săgeată e pa. Să-i dăm și lui ăsta. Mișcă-te, mă. Tot stai țin așa. Tot. Hai să venim. Facem o arenă. What the heck? Să facem o arenă. Unde se va lupta zombie cu villagers. Deci, arenă de arena. I'm low. Go home. Hai. Destul loc. Stai, mă. Revenim.